Cum demontăm o cheie de Mercedes-Benz. Prima dată tragem de acest buton și scoatem cheia afară. Apoi apăsăm aici în interior cu o șurubelniță și tragem sertarul pentru baterii. După care folosim o spatulă pentru a scoate afară placa electronică. Introducem spatula aici pentru a debloca. Ok. Am scos afară placa electronică. Dacă dorim să citim parola din cheie, se poate citi acest chip, se deslipește, se pune pe adaptorul NEC și apoi citim parola în cazul în care cheia nu este funcțională și nu putem citi direct cheia. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, vă rog abonați-vă și like. Vă mulțumesc!